Bună, dragi copii! Este ziua cu numărul 10 din calendarul Advent și ce se află în Peppa Pig Calendar? Se pare că este o trotinetă. Da, wow, este o trotinetă micuță. Scooter! Foarte drăguță, de culoare albastră, blue. Și roțile nu se mișcă. Apoi calendarul Advent, Hatchimals, Day number 10. Wow! Ce drăguț, un fireplace, un șemineu. Foarte super. Perfect pentru Crăciun. Și are aici și foc. Trebuie să asamblăm. Hop. Și focul, fire. Fireplace este șemineu. Foarte drăguț. Iar apoi deschidem ziua 10 în calendarul cel mai gustos, cel mai dulce, foarte drăguț. Și calendarul Paw Patrol. Day number 10. Wow, este un iepuraș! A little bunny! Iepuraș drăguț! Iar acum este timpul pentru cartea Advent. Avem day number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Foarte drăguț. Și day number 10. Avem un snowman. Om de zăpadă.
Vopsind acest snowman, mi-am amintit că am și un squishy, care este la fel cu omulețul de zăpadă, foarte drăguț și foarte, foarte squishy, moale, moale. Let's squish it! Wow, cât de drăguț! Scrieți în comentarii cine din voi are jucării squishy și dacă vă plac așa gen de jucării.
Eu sunt încântată de acest snowman squishy. Este foarte plăcut să te joci cu el. Chiar mi se pare că dacă scrii sau colorezi mult și îți obosește mâna, cred că este o jucărie perfectă să te relaxezi. Uitați-vă ce frumușel. Ok, și iată, avem ziua cu numărul 10! Snowman! Om de zăpadă. Scrieți în comentarii care este ziua preferată până acum din acest calendar, care desen v-a plăcut cel mai tare. Mie îmi plac foarte multe, dar ador acest omuleț de zăpadă și chiar și pisicuța s-a primit foarte super. Și ne vedem mâini pentru ziua numărul 11, day number 11, a calendarelor Advent. Nu uitați să dați like, subscribe, vă știți deja și... Ta-dam! Mâini vom vopsi acest copilaș care se vede că cântă, foarte drăguț, cred că cântă o colindă de Crăciun. Ok, dragii mei, pa, pa, vă pup!